Salutare prieteni, ne-am întors. Eu sunt Timotei, el e Alex. Am venit la păduricea de lângă Conac. Te pup din nou, Conacule. Uite-l acolo. De data trecută nu s-a mai auzit nimic pe aici, am mai verificat și nu s-a mai întâmplat nimic. Lasă sticle. Deci, după cum vedeți, păduricea chiar arată frumos, numai că română și gunoaiele. Opa, măcar o țin pe bine, numai că e un pe de bere cu dop de borsec. Nu o spargi tu sticla aia nici în vece. 1879. Nu, da, așa scrie pe toate. Nu sparg sticla? Nu se sparge. Da, nu, că după facem noi gunoaie și noi bine. Așa. Dacă merge cineva pe aici, Să tai. da. Noi să avem și noi grijă să nu pățim nimic. Doamne ajută. Deci, uitați cât de fain e totul. Un picnic, ceva aici ce ar merge. Dar zici, ăștia au fost puși de mâna omului, vezi cum îs? Îs în linie. Au fost puși în linie, vezi? Iată. Apoi dacă s-ar tăia toată pădurea asta, îți vezi ce plâng mulți oameni. Cred că se zvârcolesc oamenii de-au plantat toți copacii ăștia în coșciug. Uite, aici e urmă. Cred că... 1997, cam așa au plantat copacii ăștia. Nu 97, în 1882. Cam așa. Na, Da, ce zice? nu știu, pare nou spre vechi, așa, nu prea ar părea ea că are 100 de ani. Da, cine știe, la începutul anului 1900. Nu, are. Uite, deci aici ai de la ori vulpi, ori porci mistreți. Nu, de la porci, vezi? Uite, Da. urmă de porc. Dacă se vede. Ori mistreț. Porci mistreți. Deci dacă prinde și noi acum unul pe filmare, ne cam pe noi. Avem aici arma secret. Deci, uitați cât de frumos este. Hai încolo. N-ai cum. N-ai cum să bați așa ceva. Doamne ajută. Numai românul cu toate chestiile pe care le face. Dacă începi să tai și păduricea asta, plantați, ai putea spune. Asta a fost plantat foarte frumos. Aici a fost parchet înainte. De parchet. Parchet. Pentru lemne. Deci ei plantau și tăiau ca să... Vinde la oameni săraci. Idei. Le dona. Da. Și plantau iar. Da. Gen, cred că oamenii ăia care îi primeau, vineau și plantau și ei. Da. Nu? E copaci mari asta- și e copaci mici. Uite. Asta copaci chiar... tăiați. Rup. Nu, să rupți. Asta îmi place, știi? Nu văd nimic tăiat pe aici. Rup. Rupți de Uite. porci, de cine știe ce. Nu, aici au fost rupt, nu. Aici au fost rupt. Da, au fost tăiat. Înseamnă că cineva are planuri cu ăștia. Ce ar fi să le stricăm noi? Nu, dar nu copaci mai ia semnați, nimic. roșu. Dar cred că ăștia semnați sunt aia bolnavi ca să nu-i îmbolnăvească pe celălalt. Uite și acolo roșu. Da, văd că aici e drum. Nu? În ce parte te mergem? Acolo sau spre sat? Să mergem spre sat. Mai bine. Nu știu, dar ceva nu e așa de în regulă cu Locul aici este. păduricea asta, cu nu știu cum să-i spun. Decât am uitat, e un frig aici, chiar dacă e sfârșitul lui ianuarie, dar e un frig. Ia, cum s-aude? Mă doar și capul. De fărbilă, da? Fărbilă. Apoi cred că cartușul ăla de acolo era pentru porci mistreți. Da. Acolo, nu știu dacă se vede, dar o să mergem și acolo. Este un șanț săpat ca să nu intre oamenii cu căruțele, cu mașinile să ia copaci. Dar, cine știe. Am văzut că, până la urmă, românul dacă nu poate să iei cu căruța sau cu mașina, vine și ea în spate. Uite ce frumos e pe aici. Plin. Da, e un frec din gheață apa. Vai, leu. Da.
Pe aici. Cu roșu. Pe aici ar fi fost fain să vin cu ATV-ul. Numai că strici toată frumusețea asta. N-ai... Cel mai bine că nu vin pe aici. Aha. Prea frumos. Vai, dar mi gheață mâna pe cameră. Tu îți dai seama? Ce frig e aici? Undeva la 0 grade tot azi. Grad 2 grade. Mâine ai spus că vine șamul pe telefon. Ce? Trepiedul. Trepietul, așa. Deci trepiedul când vine mâine. Da, mâine vine. Așa este, așa am văzut și eu net. Aha. Văzut că mâine. Deci el trebuia să vină de vineri, dar văd că e mag. Fă-ți treaba, dracu. Am dat comandă de trepedul ăla, nu mai vine în vecii lui. Aoleu. Deci, e totul frumos, doar sunt vreo 2-3 gunoaie mai peste tot, dar totuși. Uite, cuiburi părăsite. Uitați cât de frumos e aici. Hai că gara. Vai, da. Deci, de când am intrat în pădure, mă doare capul, îmi îngheață mâinile și parcă sunt așa o durere pe spate, știi? Dar nu știu la ce, uite, locul ăsta, Hai, da, uitam. ca să sperii furtani, nu, să nu ia ăștia, pui. Ui, Da, uite că în locul ăsta nu crește niciun copac, că sunt mai bălădăi. Ia uite. Aproape că nici erba nu crește. Soarele acolo, e puput din noapte bună. Acolo e linia ferată. Acum mergem la șanț. da, să mergem la șanț. Vede. Ceva. Ar fi ceva pistolul lui Timi, a? Este un lutime. Știi cum îi dau 70-80 în cap. Unii mi trimiteau mesaje de unde pot face rost de pistol, cât, dacă îți trebuie permis și chestii. Nu îți trebuie permis, dar trebuie să ai 18 ani. Și pistolul eu l-am luat de pe mag, a fost 390 de lei, 410 lei cu tot cu livrare. Și aproape după o lună de zile merge la destul de sărbători. bine. Va trebui să-i fac și... Așa. Deci o să trebuiască să-i fac și o revizie acum. Cred că mă voi duce la... Cred că mă voi duce la Airsoft Iași, pentru că... Na, dar de când l-am luat și până acum n-am avut nicio problemă cu el. Buteliile de gaz... Buteliile de CO2, butelii de CO2. Na, îți faci treaba cu el. Și ce treaba mea cu el... Dau în cutii de... Conserve. în conserve și în sticle de bere. Sau în Cam sticle de plastic punem apă la Sau restaurant. borcanii de lui mama care nu-i mai trebuie. Unde o luăm? O luăm pe aici? Hai, e să vedem mai întâi asta. Șantul. Da. Deci... Ăsta e destul de eficient, aș spune. Ăsta mai mult ca sigur l-au pus ca să nu fure oamenii copaci. Eu pare 100 în mie. Tu ce zici? La fel. Uite, acolo e linia trenului, calea ferată. Și mai încolo este gara. Merem pe Ce aici, zici? pe linia ferată? A? Merem pe linia ferată? Nu Sau ar mergem, fi bine. Chiar dacă a trecut trenul acum vreo jumătate de oră, o oră aproape ar. Da, Deci aproape acușa ajunge înapoi. A spune să mergem în cealaltă parte, știi? Am fost până- Poate vine ceva. Aici mai sunt pădurari. Pădurar? Da. A scos pistolul. Iaca. A scos pistolul, sunt ei, da? Dar nu Tot ce din știi ăla. cu tăței. Da, mă știu, dar... Na, legea la pădurar. N-ai voie să calci terenul. Mărie. Da. Dar ce să e primării? Da, E a comunii, da? Dar orice Da. ce fac, uite, iar urmă de porc mistreț. Lasă căcat în pace. Op. Așa. Deci, mergem în cealaltă parte, da? Da. Bun. Nici bine n-am mers 10 pași, că deja
lemni pentru foc. Măi, oamenii, ce pleniți. Nu mai veniți aici și luați lemni. E așa de greu să cumpărați, măcar. Sau dacă nu, să vă dați pe... să îi spuneți primarului să pună gaz în sat. Până la urmă, asta e treaba lui. Are 4 ani, deci că trage că gaz, dar... 4 ani? Are 15 ani. Bine. Cam atât pe astăzi, prieteni. Noi am terminat vlogul aici. Dacă vreți să ne întoarcem, puteți spune acolo în comentarii. Eu am fost Imi, el a fost Alex. V-am pupat. Pa, bă!